Vreau să povestesc când am dat o notă matrimonială că am vrut să mă însor. Am dat anunț, am găsit o fată, mă suna la telefon și mă sunam pe ea, am vorbit 2 săptămâni cu ea, era din Ploiești Vest. Și a zis fata ce vreau să ne cunoaștem după ce am vorbit 2 săptămâni. Gata, fetiță, zici ce făcut. Am cumpărat un buchet de flori, am cumpărat un cutie de bomboane, că zic, nu-i frumos să-și cumpăr. Da, bani de drum nu mai aveam. Cu ce să mă duc? Bă, ce mașină vine să te ia? Bine, că nu e nevoie să te mai aduc. Dar ce mașină vine să te ia? Băi, zic, singura șansă ar fi ori miliția, după Vasilul cu ăștia te și caftește, ori ambulanța. Dacă schimb ambulanța trebuie să am motiv întemeiat. Gata, știu. În termeni medicinal, zic, am dat telefon, zic la urgență, la 112, zic, ce urgență aveți? Zic, să rămână, mă numesc Copina Mihaia Artur, sunt în comuna Ceptura, am vârsta 36 de ani, am mari dureri abdominale. Cred că a declanșat apendicit. Zice, bine, vă fac legătura cu stația de ambulanță. Le-am spus și lor tot la fel. Zice, unde să vine echipajul? Zic, în dreptul bisericii din Ceptura de sus. Bine, zice, am auzit că spune echipaj urgență, Oprina Artur Mihai, vârsta 36 de ani, apendicită, dureri abdominale, duceți-vă repede Ceptura de sus. Am dus repede acasă, am luat turnăcopul. Că aveam buletinul molos pe acolo, mi-a zis aminte că-l văzusem. L-am scos repede de acolo, l-am băgat o sârmă el, l-am agățat de gând ca să nu mă pierd ca pe ecusou și fugi la biserică, că venea ambulanță. Nici n-am făcut bine să ajung, că auzi. Și auzi eu, băi, că a venit. Asta ce să săi sus de bucurie că a venit. Nu, mă durea rău. Am trezit jos, mă durea. Am băgat o pereche de pantaloni de pijamale peste flori și peste aia, ca să zică oameni, ce asta trece cu flori la spital, ce făcut. Băgat de acolo. Băgat acolo, m-a luat, m-a apăsat eu un pic, au, mă doare, dă-i repede la B2 că ăsta-i caz de cuțit, repede, mi-a pus centurile, zice, cât e ceasul, fără 10. Când am ajuns la Ploiești era și 20. Mamă, dar am mers ăștia, nu s-a, am tras un pui de soc, era o căldură afară, aer condiționat. Am ajuns la Ploiești, zic, unde suntem, ce la spital, aoleu, am ajuns, haide să vedem, cum să fug acolo de ăștia. Mă duce repede, recoltează sânge, zic să nu-mi luați, mult că nu prea. Mi-a luat aia și mi-a luat. Vine doctorul, mă pasă aici, ce te doare? Nu mă doare, domn doctor. Domn doctor, vedeți că apendicita în față, nu e în spinat. Zice, băi, ce tu nu știi meserie mai multă, că te doare? Nu mă doare, domn doctor, nu știu ce avea făcut ușor asistent, mi-a dat ceva în ambulanță. Eu nu știu practic de ce am venit, nu știu ce mă doare. Dă-mi mă drumă. Domnule, zic, unde e WC-ul? Le zic, în spate, la ieșire din spate. Mă duc la ieșire din spate, m-am făcut la WC-ul, după aia zic, unde e ieșirea? Că am fost la un bolnav aceea, deci mâncare și plecat. Am ieșit și am luat tramvai. 102. Când ajung acolo, mi-a pus mâinile în cap. Cu aia, o pașoldină strâmbă și popoșată și fără dinți. Săracă. Nu m-am ales decât cu plimbare, pe ambulanță. Au, hai să merg acasă. I-am dat bomboane, am închis ochii, am pupat-o, am închis ochii. Și am pupat-o și am plecat. Dacă te iubesc, îmi place, ești foarte frumos, să știi că vin și mâini. Hai să mă duc acasă, zic, să caut acum un personal, mă dă jos la prima, trebuie să ajung la Inotești. Păi să iau un accelerat, că s-a oprește la Mizil. Nu mă mai dă jos până acolo, nașpa. Bine, era și un tren, zice, biletul dumneavoastră. Nu mi-am luat. Zice, de ce? Păi eu cobor la Inotești și trenul mă ducea la Mizil, așa că n-aveai niciun rost să mă iau. Dacă nu mă lasă unde vreau eu. Zice, te dai jos la prima. Păi la prima vă văd. Până acolo merg. Nu am mai făcut la un orat. A zis că să mă dau jos la prima. M-am dat jos la prima, veneam după la Alba Iulia. M-am dat jos la prima stație și m-am băgat în vagonul ăla, de lângă el. Vine iar și, mă, ce ți-a spus să te dai jos? Da, la prima. Păi nu m-am dat la prima. Mă, ce ți-a spus? Zice, te dai la prima. Mă dau la prima și m-am dat la prima, m-am băgat între ăla, vagon, dincolo. Iar, mă, ce ți-a spus? Păi nu m-am dat, mă dau iar la prima. Uite așa, și până la urmă mie zic, băi, n-aș și ceva, hai că mie sare muștarul. Mi-a zis că mă dau jos, dar n-ai zis și să și rămân.